Peste 2000 de absolvenți sunt așteptați să-și depună primul dosar la AJOFM Gorj pentru a nu pierde indemnizația de șomaj. Aceștia au termen până luni, atunci când va fi ultima zi în care își mai pot depune dosarul. Reprezentanții AJOFM și-au prelungit programul pentru a le veni în ajutor. Este perioada în care absolvenții trebuie să știe că cei cu studii medii care au terminat promoția 2016 mai au termen doar până pe 2 august. Deci luni este ultima zi în care se mai pot înregistra în căutarea unui loc de muncă pentru a nu pierde dreptul la indemnizația de șomaj. Deci o să lucrăm special pentru ei, pentru a veni în sprijinul lor și a-i ajuta să-și întocmească acest prim dosar. Aceștia au posibilitatea să se înscrie la cursurile de formare profesională din cadrul instituției. Se pot înscrie la cursurile acestea de formare profesională, pentru că orice curs este binevenit și reprezintă o șansă în plus pentru ocuparea lor pe piața forței de muncă din județul nostru și nu numai. Ei, prin spațiul Uniunii Europene și prin serviciul EURES, se pot angaja oriunde. Fie că e vorba de licee sau facultăți, numărul șomerilor crește în fiecare an, deoarece tinerii își găsesc din ce în ce mai greu un loc de muncă.